Bine ai venit la Doza de Psihologie! Sunt psiholog Adrian Manea și astăzi vom afla despre 7 moduri simple de a-ți crește stima de sine. 1. Studiază-te pe tine însuți. Îți poți crește stima de sine schimbând lucruri de bază, cum ar fi felul în care vorbești. De exemplu, se prea poate ca tu să utilizezi frecvent un limbaj autocritic. Astfel, îți slăbești propriul succes, îți subminezi realizările și supraevaluezi valoarea oamenilor din jurul tău. Problema este că probabil nici măcar nu realizezi că o faci. A devenit aproape automat pentru tine. Deci, cum schimbi ceva la care nici nu te gândești? Încearcă să studiezi felul în care vorbești. De fiecare dată când îți subminezi realizările, mergi și scrie-le. Astfel, îți poți concentra atenția asupra limbajului dăunător și îl vei putea schimba treptat în bine. Este posibil să nu observi o diferență la început, dar în timp, această strategie simplă va avea un impact uriaș asupra stimei de sine. 2. Un motiv de mândrie. În loc să privești înapoi în timp, îți poți crește stima de sine prin stabilirea obiectivelor pentru viitor. Ok, imaginează-ți că ești un scriitor aspirant, dar nu ai scris niciodată un roman până acum. Ai scris o mulțime de povestiri scurte, dar întotdeauna ți-a fost prea frică să încerci ceva mai mare. Poate că ești îngrijorat că vei eșua sau te simți cu doar copleșit și nu ai suficientă încredere în tine pentru a accepta provocarea. Cum poți să-ți construiești stima de sine de care ai nevoie pentru a-ți îndeplini visele? Încearcă să setezi ceva numit motiv de mândrie. Un motiv de mândrie este un obiectiv specific pe care îl îndeplinești pentru a-ți demonstra ceva. Revenind la exemplul nostru anterior, motivul de mândrie ar putea fi să scrii un capitol. Pentru că dacă poți scrie un capitol, înseamnă că poți scrie altul și altul până când termini întreaga carte. Prin crearea și atingerea motivului de mândrie, îți oferi o sursă consistentă de motivație și, mai important, o sursă de stimă de sine. Vei descoperi o încredere reală în tine, făcând acest pas mic. Scopul tău final se va simți în sfârșit ca ceva pe care îl poți obține în mod realist. Tot ce trebuie să faci este să alegi un motiv realizabil, dar și provocator al mândriei și să-ți concentrezi toată atenția asupra acelui obiectiv unic. Dacă poți face asta, stima ta de sine va începe să crească vertiginos. 3. Ține un jurnal. Expresia stima de sine este folosită în multe contexte diferite. Este un substitut pentru orice, de la încredere până la valoare de sine. Dar adevărata definiție a stimei de sine este de fapt destul de simplă. Stima de sine este felul în care te simți în pielea ta. Asta e tot. Este vorba de toate sentimentele pozitive și negative care îți afectează perspectiva despre cine ești și ce poți face. Dar nu este întotdeauna ușor să-ți dai seama cine ești. Majoritatea oamenilor se simt confuzi în mod regulat cu privire la identitatea lor, iar confuzia pur și simplu generează mai multă negativitate, mai multe sentimente de inadecvare. Când nu știi ce simți pentru tine, înclini în mod natural spre autocritică, pentru că, în mintea ta, cineva care se prețuiește pe sine ar ști motivul. Dar adevărul este că ai sute, dacă nu mii de motive să te apreciezi, să te simți bine cu propria persoană. Dar, ca majoritatea oamenilor, te gândești mai puțin la partea pozitivă. În schimb, te concentrezi pe unul sau două sentimente negative care continuă să se învârtească în creierul tău. Deci, ce poți face pentru a aduce acea pozitivitate înapoi la suprafață? Care este cel mai bun mod de a reflecta asupra tuturor motivelor pentru care meriți propriul respect? Înregistrarea poveștii tale de viață este o strategie distractivă și terapeutică pe care nenumărați oameni au folosit-o. Nu numai că te ajută să-ți amintești ceea ce îți place la tine, dar să spui povestea ta te motivează și să menții această pozitivitate în viitor. Dar nu este vorba doar de reflexie. Faptul că îți scrii povestea joacă un rol important, pentru că atunci când scrii ceva, trebuie să fii clar. Te forțezi să fii lămurit despre cine ești. Deci, dacă te simți confuz, povestea ta îți poate oferi claritatea pe care o cauți. 4. Practică autocompasiunea. Unul dintre cele mai dificile lucruri în construirea stimei de sine este să înveți cum să-ți ierți propriile greșeli. Vrei să fii perfect, vrei să fii respectat și să ai succes. Așa că, ori de câte ori nu se întâmplă asta, fie te prefaci că nimic nu s-a întâmplat, fie devii cel mai mare dușman al tău. Te critici și îți porți ranchiună, dar ambele abordări au aceeași problemă fundamentală. Sunt concentrate pe menținerea a ceea ce consider că este bine în prezent. Încerci să păstrezi imaginea fragilă pe care o ai despre tine însuți. Te aștepți să fii acea persoană perfectă și de succes, așa că reacționezi negativ de fiecare dată când asta nu se întâmplă. Fie îți ignori greșelile, fie te desconsideri și încet, dar sigur, îți distrugi stima de sine. Deci,
Ce ar trebui să faci în schimb? Adevăratul secret din spatele unei stime de sine sănătoase nu are nimic de a face cu păstrarea a ceea ce consider că este bine în prezent. Adevăratul secret este iertarea de sine. Îți vei petrece restul vieții făcând nenumărate greșeli. Este în regulă, toți facem greșeli. Pur și simplu nu se poate altfel. Deci, înainte de a putea crede în tine, trebuie să înveți să trăiești cu eșecurile. Încetul cu încetul, îți poți crește stima de sine iertându-te în mod activ. De fiecare dată când spui ceva prostesc sau faci o greșeală neglijentă, doar ia-ți o pauză pentru a recunoaște ce ai greșit și, indiferent de situație, fii indulgent cu tine însuți. 5. Revizuiește-ți trecutul. Te-ai luptat întotdeauna cu stima de sine scăzută? Sau îți poți aminti o perioadă din viața ta în care stima de sine a fost ultimul lucru în minte? Mulți oameni trec prin suișuri și coborâșuri de-a lungul vieții. Încep să-și atingă obiectivele în dezvoltarea obiceiurilor sănătoase, așa că se simt optimiști și încrezători, până când un eșec oarecare le taie avântul. Dacă ești blocat într-una dintre văile tristeții, poți folosi acest truc simplu pentru a te cățăra înapoi pe culmile bucuriei. Gândește-te la cel mai fericit moment din viața ta. Când ai fost cel mai motivat? Când te-ai iubit cel mai mult? Chiar nu contează dacă a fost săptămâna trecută, anul trecut sau chiar acum 10 de ani. Reflectează la acel moment din viața ta și pune-ți această întrebare importantă. Cum ai urcat pe vârful acelui munte? Care este motivul pentru care acea perioadă din viața ta iese cel mai mult în evidență? Poate ai excelat la serviciu sau ai avut un grup uimitor de prieteni. De multe ori, reflectând asupra trecutului nostru, învățăm lucruri noi despre ceea ce ne face fericiți. De exemplu, multora le place să spună că sunt orientați spre carieră. Își concentrează tot timpul și energia pe muncă, dar munca lor îi face în mod constant să se simtă neîmpliniți sau nesiguri. Așa că se gândesc la cele mai fericite momente ale lor și își dau seama de ceva care le schimbă viața. Se simt cel mai bine cu ei înșiși atunci când îi ajută pe alții, nu atunci când se concentrează asupra carierei lor. Ideea mea este că, dacă te lupți cu stima de sine, revederea trecutului este o modalitate simplă și plină de satisfacții de a-ți schimba mentalitatea și s-ar putea să descoperi ceva nou despre tine în acest proces. 6. Recuperează-ți valorile. Dacă te-aș întreba ce lucruri sunt cele mai importante pentru tine, ce ai răspunde? Pentru majoritatea oamenilor nu este o întrebare foarte dificilă. Durează doar câteva secunde pentru a-mi împărtăși valorile tale. Dar cât timp a trecut de când ți-ai dovedit valorile ție însuți? Chiar dacă știi care sunt valorile tale, ele s-ar putea să nu mai fie chiar atât de ușor de arătat. Poate că s-au pierdut în obiceiurile și rutinele tale obișnuite. S-ar putea să uiți să-ți faci timp pentru familie sau s-ar putea să fii pierdut legătura cu pasiunile tale. Recuperându-ți valorile, îți poți defini cine ești cu adevărat. Îți poți aduce aminte ce face ca viața să aibă sens. Pentru că, în cele din urmă, de aici provine cea mai mare parte a stimei de sine. Când te cunoști pe tine și tipul de persoană care ești, poți învăța să te placi. Așa că, alocă-și ceva timp în fiecare săptămână sau în fiecare zi, dacă poți, pentru a-ți redefini valorile. Ia o decizie conștientă care să dovedească cine ești ca individ. S-ar putea să mai renunți la muncă pentru a petrece timp de calitate cu familia ta sau să sari peste o petrecere pentru a relua legătura cu latura ta creativă. De fiecare dată când faci aceste alegeri, valorile tale devin mai puternice. De asemenea, te vei simți mândru că le numești ale tale. 7. Mergi pe propriul drum. Oamenii vor să se integreze. Indiferent dacă ai 18 sau 55 de ani, s-ar putea să te gândești la statutul tău social mai mult decât ai vrea să recunoști. Îți trece prin minte când te îmbraci dimineața, când te plimbi prin supermarket sau când ești la birou. Dar cu cât te gândești mai mult la statutul tău social, cu atât este mai greu să-ți construiești stima de sine. Un studiu amplu, care a analizat peste 1000 de participanți, a constatat că oamenii care petrec timp încercând să se integreze au o stimă de sine mai scăzută în medie. Nu contează dacă ești popular, nepopular sau undeva între, pentru că nu este vorba de a te integra. Cel mai bun lucru pe care îl poți face pentru stima ta de sine este să nu-ți mai pese. Exact așa. Fă cel puțin un lucru în fiecare zi care să te separe de restul turmei. Ar putea fi o schimbare în stilul tău sau un nou hobby oarecare. Chiar nu contează. Atâta timp cât îți croiești propriul drum. Când ești concentrat să te faci fericit, vei descoperi tot felul de motive noi pentru a-ți prețui individualitatea. Eu îți mulțumesc că ți-ai luat și astăzi doza de psihologie. Asigură-te că te abonezi ca să fii la curent cu cele mai folositoare informații din sfera psihologiei și a dezvoltării personale. Dă click pe următorul videoclip pentru a vedea un top al principiilor simple pentru fericire.